Женщин старше 35 лет есть немного, но большинство узнает об этом случайно на УЗИ. Acum, că îi tragi matița la măgări. Loli! Loli! Și să-i spăl lui Magda, mam. Nu, am ușa să-i spăl, mam. Ești un nervos. Ți-ai luat măgari, caciu, și-ai trecat-o la dordon, dar nu știu pe măgari. Mam! Asta și-o cumpăra Magardea. Padrușca asta a mea. Să ajungi până unde trebuie. Trebuie pe bunica, zi bunica. Zi bunica, îți place măgarul? Tata, nu vezi o care. Și eu că eu nu sunt acasă sau cum? Da. Da? Confirmat, ai pregătit să-i zvăl tot părul din cap când vin. A să-i zboară părul din cap ca pienii la găină. Bă, să-i spui cuiva că ți-ai luat măgari în casă, am trimis protecția copilului și te... Și mam? Corsi di italiano.